Am decis să începem seria cu explicarea termenilor de active și pasive, deoarece acestea sunt o parte din fundația întregii culturi financiare, iar din căutările mele pe internet am observat că sunt multe persoane care nu stăpânesc domeniul și totuși încearcă să dea sfaturi. Ce vei afla din episodul acesta? În primul rând, îți voi spune ce nu sunt activele și pasivele, apoi îți voi explica formula logică, simplă, pe care o poți folosi pentru a-ți da seama dacă un lucru este un activ sau un pasiv, iar la final, pentru că teoria e mai utilă atunci când este pusă în practică, îți voi arăta un model de fișier, după care poți să te inspiri să-ți pui în ordine activele și pasivele pe care le deții. Ce nu sunt activele și pasivele? În primul rând, activele sau pasivele nu sunt bunuri predeterminate. Mai toți așa zi și experți în investiții, pe care îi tot văd că fac videouri pe internet și îți spun ce să faci cu banii tăi pentru a putea și tu să devii independent financiar, îți spun că activele sunt investițiile în acțiuni și pasivele sunt mașinile sau chiar casa ta, fără să-ți explice efectiv de ce, să-ți ofere o regulă, o formulă pe care tu o poți folosi mai departe pentru a te ajuta să faci diferența dintre cele două categorii, ca în orice moment să fii capabil să îți dai seama singur dacă un lucru este un activ sau un pasiv. De ce te interesează asta? Pentru că tu vrei să îți administrezi bine puterea financiară, să faci investiții cât mai profitabile, ca în viitor să ai o viață financiară relaxată. Exemplul de mai sus este doar un exemplu clasic de active și pasive găsit în unele cărți de specialitate și apoi copiat în masă în articolele de pe internet. Ce trebuie să reții este faptul că nu categoria de bunuri face un lucru să fie activ sau pasiv, ci întrebuințarea lui, cum este el folosit. Vei înțelege imediat la ce mă refer. Ce sunt de fapt activele și pasivele? Pe scurt și de la țară, activele sunt lucrurile care îți bagă bani în buzunar, iar pasivele sunt lucrurile care îți scot bani din buzunar. Simplu? Perfect, pentru că așa și este. Dacă despicăm firul în patru, putem spune că activele sunt de două feluri. Active care aduc un aport de valoare și active care îți satisfac nevoia de a cheltui. La fel ca și activele, pasivele sunt tot de două feluri. Pasive care îți reduc puterea financiară și pasive care își reduc propria valoare. Hai să-ți dau câteva exemple să le înțelegi mai bine. Activele care aduc aport de valoare sunt lucrurile care se apreciază în timp sau cele care îți aduc bani. Ai un ceas de colecție. L-ai cumpărat cu 1000 de euro, iar peste 3 ani valorează 2000 de euro. Ai un plus de 1000 de euro. Este un activ. Sau ai 1000 de lei. Îi pui într-un cont de economii, după o lună primești dobândă 1 leu. Acum ai 1001 lei. Contul de investiții este un activ. Și așa mai departe. Acum să luăm activele care îți satisfac nevoia de a cheltui. Aici va trebui să mă urmărești puțin. Vreau să facem câteva calcule. Să spunem că tu îți bei cafeaua în fiecare dimineață în oraș pentru că nu ai un filtru de cafea. Ți-ai dat seama unde ne îndreptăm? Bun. Să spunem că o cafea te costă 5 lei. Tu, persoană educată financiar și cu dorința de a face banii să muncească pentru tine, decizi să te apuci de economisit și să investești banii respectivi. Îți dai seama că 5 lei pe zi nu e mult, dar într-o lună ajungi să cheltui 150 de lei, aproximativ 1800 de lei pe an. Ai văzut un filtru fain de cafea la 150 de lei, iar cafeaua pe lună te costă 15 lei. 15 lei, în 12 luni, te vor ajunge undeva la 180 de lei pe an. Îți cumperi filtru de cafea, iar în 2 luni ți-ai amortizat investiția. Acesta este doar un exemplu, dar dacă te uiți în jurul tău, poți vedea multe situații similare la care poți aplica aceste calcule. Orice lucru care are potențialul de a-ți aduce un profit are denumirea de activ, în funcție de cât de mult profit îți aduce și în cât timp și pe ce perioadă, ne referim la performanța activului. Unele active pot fi mai performante decât altele. Dacă ai întrebări sau obiecții, fii curajos și scrie-mi în comentariu. Bun, acum hai să îți dau câteva exemple de pasive. Pasivele care îți reduc puterea financiară și pasivele care își reduc propria valoare. Luăm prima categorie, pasive care îți reduc puterea financiară. Aici intră orice lucru care îți cheltuie bani constant, fără a-ți aduce valoare financiară. De cele mai multe ori, acest tip de pasive sunt lucrurile care ne creează confort sau ne oferă anumite plăceri. Exemplu ar fi abonamentele Netflix, TV, YouTube, țigările și așa mai departe. A doua categorie, pasivele care își reduc propria valoare. Exemple putem spune că sunt televizoarele, telefoanele, mașinile și orice alt lucru care cu trecerea timpului se devalorizează. Atenție! Cum am spus la început, nu categoria de bunuri face un lucru să fie activ sau pasiv, ci întrebuințarea lui.
Mașina este un pasiv, nu? Îți consumă bani. Cheltui pe combustibil, ulei, anvelope, piese, service și așa mai departe. Iar cu trecerea timpului îi scade valoarea. Dar dacă mașina respectivă o închiriezi și pe parcursul anilor îți aduce venituri care îți acoperă cheltuielile și rămâi cu un profit frumos. Exact, ea devine un activ. Hai să luăm exemplu clasic de guru magnat expert în investiții și punerea cozii la prună, în care investițiile la bursă sunt active, iar casele sunt pasive. Așa o fi. După exemplu de mai sus, știm că da și nu. Revenim la teoria noastră rudimentară, care spune că activele îți bagă bani în buzunar, pasivele ți scot. Investițiile la bursă sunt active? Deja știi singur răspunsul. Da, atât timp cât ele îți generează profit. Fie prin aprecierea acțiunilor, fie prin dividende. Ce sunt dividendele și de ce se apreciază sau depreciază acțiunile unei firme și ce șmecherii folosesc companiile pentru a-și mări artificial prețul acțiunilor, înșelând astfel investitorii, îți spun într-un episod viitor să nu lungim episodul actual. Să revenim. Deci, dacă acțiunile îți aduc profit, sunt active. Acum tu spui, dar dacă acțiunile nu mi-aduc profit, ci se depreciază, atunci le devin pasive. Exact. Te duce capul și îmi place asta. Atunci, casa este un activ sau un pasiv? Păi dacă ai o casă în care locuiești și nu îți aduce bani, ci doar îți consumă bani prin reparații, renovări, înfrumusețări, impozite și așa mai departe, este un pasiv. Îți mănâncă bani. Dar dacă ai o casă care îți aduce bani, este un activ. Acum, sigur, vin unii și vor să ne argumenteze că de fapt casa este un activ pentru că tu nu trebuie să mai plătești lunar chirie. Da și nu. Ăsta este deja un alt subiect pe care îl vom discuta într-un alt episod, în care vom face împreună calculele, din care ne putem da seama dacă să deții respectiva proprietate este un activ sau nu, pentru că fiecare situație este unică. Dar să-ți faci o idee, luăm un exemplu acum. Este un exemplu simplu, în care nu vom ține cont de factori precum aprecieri, deprecieri, inflație și așa mai departe. Scopul este ca tu să înțelegi principiul. Să spunem că în orașul tău, chiriile sunt 150 de euro, iar prețul unui apartament este de 50.000 de euro. Prietenul tău, să-i spunem Ion, face un calcul 150 de euro înmulțit cu 12 luni, aia vine 1800 de euro pe an, iar în 30 de ani sunt 54.000 de euro. Atunci se gândește el, de ce să dau 54.000 de euro cuiva și să nu mă aleg cu nimic? Când îmi pot face un credit, îmi iau apartamentul meu și după 30 de ani rămân cu el. O afacere genială. Chiar așa o fi. Hai să facem calculele împreună. Înțeles că toate datele sunt luate de pe un calculator bancar a unei bănci cu sediu în România. Pentru a face calculele mai ușor de înțeles și de reținut, transformăm sumele în euro la un curs valutar estimativ de 4,8 lei pe euro. Dacă mă asculți pe YouTube, ai pe ecran o imagine cu rezultatele generate de calculator, iar dacă mă asculți pe o platformă podcast e ok, pentru că am să ți le spun. Valoarea proprietății este de 50.000 de euro. Avans minim cu care el trebuie să vină pentru a-i fi aprobat creditul este de 7.500 de euro, rata lunară de 240 de euro, valoare totală de rambursat 90.000 de euro 550. Ion împrumută diferența de 42.500 de euro pe o perioadă de 30 de ani cu un DAE de aproximativ 6%. Voi intra în mai multe detalii despre ce înseamnă DAE, despre cum băncile te pot fraieri să iei un credit mai neavantajos pentru tine și tot ce ai nevoie pentru a ști cum să alegi un credit în cazul în care vei vrea sau vei avea nevoie de unul într-un episod dedicat subiectului. Bun, Ion și-a cumpărat apartamentul. Ei, acum Ion e proprietar, el e șeful. Dar chiar el e proprietarul? Din păcate, realitatea e alta. De fapt, mai mult sau mai puțin, Ion este o persoană care a semnat un contract de închiriere cu banca pentru o perioadă de 30 de ani. O afacere genială pentru bancă. Prin urmare, Ion este chiriaș. Sună rău? Nici măcar nu am început. Să luăm două scenarii. Primul, fericit. Timp de 30 de ani, Ion plătește o rată medie lunară de 240 de euro. După 30 de ani, a plătit băncii 90.550 de euro, cu 48.050 de euro mai mult decât suma pe care a împrumutat-o. Dar s-a meritat. Are apartamentul lui, are ce lăsa moștenire. Scenariul 2. E greu să preconizezi cum va fi lumea peste 5 ani, dar mai ales peste 30. Să presupunem că după 15 ani vine o criză globală, ipotetic din cauza unei boli care bagă toată planeta în pandemie. Ion, soția, copilul, bunicul, cățelul și ursulețul de pluș,
toți își pierd locul de muncă sau scăderile salariale sunt atât de mari încât nu își mai permite să plătească băncii, ceea ce duce la evacuarea lui, scoaterea la licitație a apartamentului și vinderea acestuia pentru ca locatorul, adică cine i-a închiriat lui Ion apartamentul pe 30 de ani, banca, să își poată recupera banii. Când trage linie, Ion vede asta. A plătit 2880 de euro timp de 15 ani, ceea ce înseamnă 43.200 de euro, la care nu adăugăm taxe, impozite, reparații, renovări și așa mai departe. În concluzie, Ion a rămas fără apartament și fără mulți bani. Dar tu, că ai stat în chirie, cu ce ai rămas? Hai să vedem. Tu, persoană cu educație financiară solidă, îți dai seama că 240 de euro sunt prea mulți bani și decizi să stai în chirie, iar diferența de 90 de euro, pe care ai fi plătit-o ca rată în fiecare lună, să o investești. Vrei ceva sigur și cu un randament bun, așa că decizi să investești banii în indexul bursier S&P 500, care are un randament mediu pe ultimii 90 de ani de 10% pe an, ceea ce înseamnă că în fiecare an banii tăi se înmulțesc cu 10%. Decizi ca dobânda să o reinvestești, adică să nu te atingi de ea. Pentru calculele noastre vom alege randamentul indexului pe ultimii 30 de ani, respectiv pe ultimii 15 ani. Iar dacă nu știi ce este indexul bursier, nu este nicio problemă. Într-un episod viitor îți voi spune tot ce ai nevoie să știi de la ce este, cum poți investi în el, lucrurile pro și contra indexului și alte câteva lucruri utile. Revenind, la fel, cele două scenarii. Scenariul fericit. Timp de 30 de ani, stai în chirie și înduri dojenelele lui Ion și a celor care sunt proprietari pe banii băncii. După 30 de ani, ei au un apartament de 50.000 de euro pe care au plătit 90.550 de euro. La afacerea asta putem spune că au pierdut peste 40.000 de euro. Tu, în schimb, după 30 de ani, ai 160.256 de euro. Ce? Cum atât de mult, te întrebi? Simplu, am folosit un calculator care utilizează randamentele istorice ale indexului S&P 500 pentru a calcula ce profit sau pierdere ai fi avut dacă ai fi investit în acest index la un anumit punct. Pentru calcul, am selectat ca parametri ultimii 30 de ani și că am adăugat lunar 90 de euro în acest index. Dacă vrei să-ți faci propriile tale calcule și asculți episodul ca podcast, linkul către calculator îl găsești în descrierea videoului de pe YouTube. Ion are un apartament de 50.000 de euro, iar tu peste 160.000 de euro. Concluzia, te las o trag singur. Al doilea scenariu. După 15 ani, Ion și alți proprietari pe banii băncii sunt nevoiți să plece din casa lor. Lucru dureros, pentru că este locul în care au investit bani, energie, timp și sentimente. Și acum au rămas doar cu amintirea. Locul acela pe care l-au făcut așa cum au vrut ei. Locul acela pe care îl numeau acasă. Făcând un calcul, vedem ușor că în decurs de 15 ani, plătind o rată anuală de 2880 de euro, au dat băncii, ca și chirie, 43.200 de euro și asta fără să rămână cu apartamentul. Acesta nu este doar un exemplu din imaginația mea. Situații de genul s-au întâmplat și continuă să se întâmple. Și tot mai des în perioada noastră. Să revenim la tine. Tu, cel care ai decis să nu faci ce face toată lumea, ci să stai în chirie și să investești diferența de bani. După 15 ani, tu ai în contul de investiții 43.368 de euro. În ambele situații, cine ai și mai câștigat? Tu, evident. Luând exemplu cuțitului, poți tăia cu el o felie de pâine sau ucide un om. La fel, un lucru poate deveni activ sau pasiv în funcție de întrebuințarea pe care o dai. Îți poate aduce bani sau îți poate cheltui bani. Ce vreau să înțelegi din exemplu anterior, nu este că dacă îți cumperi un apartament pentru a locui tu în el este un lucru rău sau că statul în chirie este un lucru bun, pentru că în altă situație poate este chiar invers. Ideea exemplului este că trebuie să-ți faci calculele bine înainte de a lua o decizie importantă și dacă știi că nu te pricepi, lasă ego-ul, comoditatea sau gândul că e mult să plătești 200 de lei un expert care se ocupă cu asta și du-te la cineva care știe. Crede-mă. Te poate salva de cheltuirea unor sume imense și chiar evitarea unor tragedii. Dacă ai ajuns aici, te felicit. Înseamnă că ești cu adevărat interesat de viitorul tău și ai început să faci ceva în privința asta. În episodul următor am să spun tipurile de venit, către ce venituri să țintești, circuitul banilor la oamenii săraci, la cei din pătura de mijloc și la cei bogați. Vei avea șansa să vezi exact ce fac diferit oamenii bogați față de ceilalți. Astfel îți va fi ușor să identifici acțiunile tale, obiceiurile și gândirea care te separă de ei. Și în felul ăsta poți începe să faci schimbările necesare. Îți mulțumesc pentru atenție și te aștept la episodul următor.